modul 106 să jucăm iar și challenge-ul cu Block Strike. Știți challenge-ul ăla care noi trebuie să luăm niște arme care toată lumea nu prea le folosesc, cum ar fi această armă. Deci jur că arma asta o vedeam unor pe modul zombie, pe modul clasic battle și sincer, bă, o mai înțelegeam că exista pe acolo la battle, dar așa în principal arma în sine nu este o porcărie, dar pentru anumite moduri nu este potrivită. Pentru zombie nu-i. Și asta este și challenge-ul. Știți, challenge-ul care trebuie să ne facem o provocare și jucăm cu toate armele slabe. Pe viitor, următorul o să fie cu un fel de armă foarte făcut, are ceva material făcut, tot ce îl ții este făcut din lemn. Eu îl numeam băț pentru că era foarte subțire și da, mi-am luat un skin. Pentru cei care vă mirați de ce am picioarele ciudate. Și ori și simplu challenge-ul ăsta mi-a dat o inspirație când m-am jucat, am făcut challenge-ul ăla, știți voi, cu zombie, care trebuia să supraviețuim 3 meciuri. E cam asta și ideea, deci challenge-ul ăsta, pe nu vă mai zis prin un alt videoclip, dar challenge-ul cu zombie, survive, care trebuie să supraviețuim 3 meciuri într-un singur videoclip. Este o provocare mai veche, este un challenge care îl făceam eu acum foarte mulți ani. Dar am revenit acum în prezent și de asta încă îl fac. Pentru că este o tradiție la noi în canal să supraviețuim în modul zombies. E un fel de challenge. Așa că actualizări în joc nu prea mai auzit nici, că nu prea mai făcut foarte multe update-uri pe Block Strike, ce am observat. Niște actualizări mici, au mai băgat niște skin-uri, au mai făcut niște treburi mititele, așa să zic, nu foarte explodatoare, dar totuși bine că jocul e actualizat și nu e un joc mort. Asta îmi pare foarte bine. Ok? Asta îmi pare foarte bine că nu e un joc mort. Dar, da. Ce să zic, fraților, am revizuit cu episodul de Block Strike. Tot că am momente că trece zile, săptămâni și luni când nu mai filmez cu jocul, dar nu mai știu ce să mai filmez. Dacă mai apar hărți noi sau poate o să mai văd costume, atunci o să mai revin cu episoade foarte multicele sau multe la rând. Dacă ați observat, totuși în 2026-2025 am început seria asta să îmi plac mai mult decât era la început. Parcă era mai updatat. Mamă, primul kill cu shotgun-ul. Era mai altfel. Acum parcă s-a mai schimbat jocul. Da, înțeleg că multor oameni nu le convine că jocul s-a schimbat și nu mai se simte la fel, dar ideea este că are treabă cu mai multe treburi, este că unii oameni s-au mai lăsat de jocul respectiv și cumva jocul ăsta, adică și cumva pentru dânsii li se pare foarte hidos jocul, dar în realitate el a rămas cam în același plan, joc cu shooter cu oameni pătrățoși, deci el prin plan arma s-a același joc, ci s-a schimbat. Avem animații, avem moduri noi și jocul e mai updatat, adică are update-uri dese, jocul nu e mort, deci asta îmi pare bine că nu avem un joc mort. Ok. Deci mi se pare un punct 1-0. Oh, nu. Da, a trebuit să mă duc spre băiatul ăla, fii atenă. Du-te, gata. Și s-a dus acolo să mă omoare cică și nu mă găsesc. Da, știu că distrug challenge-ul, dar nu vreau să mor, asta e ideea. Ok, asta e. Bă, 5 kill-uri cu shotgun-ul ăsta, wow, adică mă așteptam să fie jale cu arma asta. Da, am impresia că am lag. Nu știu de ce. 79 de FPS-uri. Da, am uitat să anunț o chestie și asta am observat, dacă ați observat, o filmare deschisă la mine prin videoclipuri dă jocul cu FPS-urile mai mici și asta înseamnă că jocul nu se mai mișcă așa de bine, asta înseamnă. Deja avem 84, 78, deci mie în principal merge jocul 150, 89 de FPS-uri, adică FPS-uri sau cam asta de genul. Jocul se mișcă bine, dar văd că încă dă lăgoi. Se lucrează,
nu m-am documentat încă dacă voi afla câte persoane lucrează la Blockstrike și câte la număr, câți developer persoane lucrează la Blockstrike, adică este studio, cât persoane sunt la lucru, pe că plămim un studio pe la urmă în spate. Dar la cum pare jocul ăsta și cum apar update-urile foarte lunare sau foarte săptămânare, dacă ați observat, pare că jocul e făcut de puține persoane, pentru că asta am observat foarte mult la jocul ăsta. Apar update-urile foarte ciudat și într-un mod... Bine, update-urile sunt principal mișto, cumva adaugă chestii așa de animații, chestii de baza jocului. Dar prin plan, cred că o să mai avem, sper să avem în 2026 un update în care să avem animații la shotgun-uri, adică să avem la arme animații într-un fel. Pentru că turetele și shotgun-urile încă nu au, sau anumite arme nu au încă animații. Pe viitor poate o să vedem cum carcă al meu shotgun-ul, caracterul meu, într-un fel. Dar, da, cam asta este provocarea. Bine, știu că fac cu ce un trișesc, că stau pe lângă ăștia, dar eu mă chem cu arma să nu mă credeți. Deci harta asta este cea mai aiurea pentru arma asta, pentru că sunt zonele astea deschise, descoperite. L-am prostit eu cu shotgun-ul. Ăla ce mă că merge așa, mi se mișcă ciudat ecranul, nu merge fin. Nu știu de ce am impresia că nu merge fin. Da, nu. Mi se mișcă ciudat, nu știu, mi se pare că sensibilitatea mea e cam proastă, pot zic. Ori nu știu de ce. Ori mă mișc eu ca nubu și... Ok, nu e bine că ăsta a ajuns aici aproape de noi. Wow, la Ninim era să-l omoare. Mamă, eram și o să mă duc la Ninim. Sunt curios, da? Și ce aș dori de la jocul ăsta și mai aduc aminte că vorbeam cu cineva și doream foarte mult la jocul ăsta. Cred că cu Oliver vorbeam. Cum ar fi jocul ăsta să ne bage opțiunea de a face, să ne facem propriile noastre costum map-uri, adică să ne construim noi propriile noastre hărți. Știu că se poate chestia asta deja, dar... nu indirect în joc și nu știu ce trebuie să folosești anumite programe, că cu Unity cred că trebuie să folosești source-ul sau chestia care faci tu jocul ăsta, adică source-ul, adică graficile, sunetele, texturile și într-un fel cam asta e ideea, source, adică într-un fel, pentru înțelesul fiecăruia, adică chestiile care conțin din jocul ăsta, adică sunet, cred că asta am fost înțeles ce vreau să zic aici. Dar sunt curios dacă s-ar băga așa update, ar fi interesant totuși. Să dăm hărți făcute de comunitate, păi așa aș avea jocul, păi gândiți-vă că dacă ar băga așa ceva Blockstrike, păi noi eu și simplu am avea infinit conținut din modul ăla. Adică am avea Blockstrike cu conținut foarte mult, să avem hărți chiar cu adevărat horror, ar fi mișto, sincer. Dar, cum v-am mai zis, jocul încă cu puțin developer și cerințele sunt multe, jocul în care bug-uri tâmpite și cam asta. Păi în principal mi-mi place jocul. Tot că am primit așa o imagine proastă că mă joc și cu copia CS-ului, dar jocul ăsta are aproape 10 ani de când e pe App Store, pe magazin și pe Store pe acolo. Deci jocul ăsta are aproape atâta și bă... Dacă ar fi așa copie, de ce încă să joacă lumea? Adică eu cum am reușit să fac aproape 60 ceva de episoade. Sau de fapt am 70 de episoade de jocul ăsta. Vă dați seama, adică cât de mult filmez? Adică 4 ani în total, câte episoade am eu. Mă, ăsta e kill cu shotgun-ul. Adică e un joc care poți să joci. Dar trebuie să fii și creativ la anumite episoade al tale care le faci cu jocul ăsta. Asta e cu o chestie, ca o paranteză. Așa că arma asta, bă, așa ca final de episod, până să termină meciul ăsta, bă, arma asta e destul de bună, dar are o problemă. Care? Nu poți să tragi la distanță. Mai ales că... Ok, Volgrand, nu știu ce tu bărbăiește ăsta, dar da.
Cam atât pe acest episod, fraților. Eu am fost Radu Rosu și dacă v-a plăcut, poate o să facem costume. Aș dori foarte mult să mai găsesc, dar nu le mai găsesc, că cau prin servere, văd că serverele sunt foarte moarte, la anumite ore, de fapt, nu la toate. Deci da, cam atât.